găsit, vă invit să urmăriți în continuare unboxing-ul tabletei Navitel T503G, un device care are harta Europei preinstalată. Este atât o tabletă cu Android obișnuită, cât și un sistem de navigație prin GPS. Este un device extrem de util. Vine la pachet cu sistemul de operare Android 7.0, are un procesor quad-core de 1,3 GHz, conectivitate dual SIM, folosește cardurile microSD pentru extinderea memoriei, are GPS integrat, după cum am spus mai înainte, ecran de 7 inch cu rezoluție de 1280 cu 800 pixeli, modem 3G integrat, se conectează la internet prin Wi-Fi și prin 3G și evident Bluetooth. Tableta folosește aplicația Navitel Navigator, care are hărțile tuturor țărilor din UE, plus hărțile altor câteva țări precum Rusia, Ucraina sau Kazahstan. Haideți să vedem ce găsim în cutie pe lângă tabletă. Manualul de utilizator. Găsim și în limba română. Avem parte de instrucțiuni în limba română, foarte utile pentru folosirea acestei tablete. Iată încărcătorul și cablul micro USB pentru conectarea la încărcător sau la un calculator. Tableta este foarte ușoară. Am pornit-o și vom vedea imediat interfața oferită de cei de la Navitel. Pe partea din spate avem o cameră foto de 2 megapixeli și pe partea din față avem o cameră pentru selfie-uri. Pe partea laterală avem butoanele power și pentru volum, iar în partea de sus mufa micro USB și mufa jack pentru conectarea la seturi de căști. Am pornit tableta, o voi configura foarte rapid. Ecranul răspunde rapid la comenzi. Această tabletă este un device dual SIM, așa că pe lângă navigarea pe internet și navigarea în trafic, o puteți folosi și pentru a efectua apeluri și trimite mesaje. Iată interfața tabletei. Am accesat meniul camerei foto. Are și un briț. Iată în partea de jos a ecranului butonul dedicat aplicației Navitel. Am intrat în aplicația Navitel Navigator și veți vedea imediat interfața acestei aplicații. În curând voi reveni cu un review detaliat al acestei tablete. Până atunci vă invit să recomandați și alte gadgeturi Navitel pentru teste.